Salut! Astăzi vreau să vă arăt cum se montează un modul Bluetooth pe un CD player update list de la Renault și cum se activează auxiliarul. Și aici avem mufa de alimentare și mufa de auxiliar. Cu mufele speciale pentru modelul ăsta de mașină și mai are și un mic microfon care sper să-și facă destul de bine treaba. Mufa de alimentare, asta cu roșu și cu negru, o să vină aici. Este cam greu să și filmezi și să și faci cu o singură mână. A făcut click. Să introducem întâi mufa comenzilor de pe volan. Apoi auxiliarul. Așa. Se ia modulul, se ascunde prin spate, dar nu înainte de a-i pune și microfonul, în care are un fir nu prea lung ca să-l pot ascunde prin alte parte. Are aici o tăcitură prin care vreau să-mi iasă firul la microfon afară. Dar nu vreau să stea așa de scos afară. Cam asta ar fi instalarea. Acum să activăm auxiliarul. Auxiliarul se activează cam așa. Se apasă pe butonul acesta. Se vede din cauza soarelui. Se ține apăsat pe buton până se aude un... Deci pentru activarea auxiliar se apasă butonul acesta. Și apare auxiliar off. Se apasă pe minus. Și avem auxiliar on. Acum să încercăm să-l împerechem cu telefonul. Eu deja l-am împerecheat înainte. Și să vedem cum se aude.
trebuie să dăm și pe auxiliar. Deci pentru a conecta auxiliarul, pentru a selecta auxiliarul de fapt, se apasă pe SRC auxiliar. Și acum putem să ne jucăm de pe telefon, să ascultăm muzică sau să vorbim la telefon în timp ce conducem fără să folosim telefonul. Asta e un mic test de sunet. Și cam atât. O să revin în alte videoclipuri și o să vă mai arăt ce am mai făcut pe la Megane. O zi bună vă doresc!